Bună dimineața și bine v-am găsit la o nouă aventură montană, de data aceasta în Munții Bucegi. La noi este dimineață, o dimineață frumoasă, în care avem de gând să urcăm pe un traseu clasic din Munții Bucegi, pe Valea Jepilor, cunoscut publicului și drept traseul Jepii Mici. Vom urca pe marcajul Crucea Albastră. Acest traseu, așa cum ați văzut pe indicatoare, este recomandat turiștilor bine antrenați și echipați. Asta înseamnă în special bocanci, pentru că pe traseu vom întâlni și stânci și zone cu lanțuri, care ne vor ajuta la traversări mai dificile. Dar este necesar să aveți la voi ceva de mâncare, ceva de băut. Prin asta vreau să spun, bineînțeles, apă, în niciun caz băuturi alcoolice sau acidulate. Și o haină în plus, pentru că și vara putem să întâlnim temperaturi foarte scăzute sus pe munte. Wow, abia am plecat de jumătate de oră din Bușteni și deja suntem înconjurați de pădurea asta frumoasă și avem noroc și de razele de soare care o fac să fie absolut incredibilă. Abia aștept să ieșim și deasupra pădurii, să vedem peisajul în urmă, în jur, o să fim înconjurați de stânci. Abia aștept. Especially on this track, there are a lot of people coming here, they have no idea about mountains and they walk in slippers and it's quite dangerous, it's not an easy track. Yeah. We are here with... Suntem cu doi turiști din Germania, ne-am întâlnit pe potecă, au venit special pentru munții noștri în România și vrem să întrebăm de ce sunt aici și cum li se pare țara noastră. Haideți să aflăm. So you're here for the mountains. What do you think so far? Yes, it's beautiful. We woke up early in the morning and went into the mountain. But we are pretty much at the beginning of the trail. I know, it's getting better. Once we go higher, it's getting better, much prettier. But who told you about our mountains? We just thought we were never in Romania and we like hiking, so what can we do? So we flew to Bucharest and then you came here. Especially for the mountains? Yes. That's great. Rented a car and came here. Actually for also for kayaking. Okay. And where are you going to go? We just looked up some telephone numbers and we're going to contact those guys and see. You can go in Buzău County, or maybe you've heard, or Valea Jiului, I think. But I don't know in this season because the waters are low. Yeah, that's what we think. So we try to call them and see where it might be possible. So you think it's nowhere possible? After some floods, some rain, yes. Because last week it was a heavy rain, so it was possible. But now I don't know. Au venit din Germania și s-au gândit că niciodată nu au fost în România, au auzit de munții noștri, că sunt foarte frumoși și acum suntem la începutul traseului, nu au apucat să vadă mare lucru, dar pe măsură ce urcăm, peisajele o să devină tot mai frumoase. Am ajuns la prima porțiune cu cablu, un cablu ajutător. Astea sunt mai dificil de trecut atunci când scările sunt ude sau stâncile. Dar acum putem trece destul de ușor. Wow! Traseul de pe Valea Jepilor este unul din traseele cu cele mai multe cruci și este un motiv pentru care este așa. E un traseu foarte popular și vin aici foarte mulți oameni care nu au fost niciodată pe munte, nu sunt echipați corespunzător, se întâmplă chiar să întâlnești oameni în papuci pe astfel de trasee și atunci accidente se întâmplă. De multe ori sunt mai utile bețele de trekking decât cablurile, dar vor fi și zone unde bețele
ne vor încurca, așa că trebuie să le strângem și să ne folosim de cablurile ajutătoare. Deocamdată mergem bine. Wow, cât de tare e! Primul punct de belvedere. Nu stați prea pe margine. Foarte tare. Și încolo e valea pe care continuăm noi. Trebuie să ieșim unde sunt stâncile alea, în dreapta de ele, la cerul albastru. Asta e una din situațiile în care sunt șanse să te întâlnești cu un urs pe potecă, și anume, cum e aici, un vârf de pantă unde nu ai vizibilitate. Dincolo de acest mal de pământ nu avem vizibilitate și dacă ursul nu ne simte, putem să ne întâlnim direct cu el. De aceea, în astfel de locuri, e bine să facem un pic de gălăgie, e de ajuns să vorbim. Eu vorbesc acum cu voi, voi îmi răspundeți și în felul ăsta ursul ne simte și ar trebui să se îndepărteze. Urșii preferă să evite oamenii, mai puțin aceștia din Bucegi, care au fost învățați prost de turiști, sunt obișnuiți cu oamenii, dar chiar și așa ei nu fac decât să caute mâncare, nu au treabă cu noi. Se pare că de data asta nu e niciun urs, din păcate. Am ajuns la partea mai dificilă a traseului. Nu știu exact cum trebuie făcut. Cred că pur și simplu mergi așa. Mamă, e chiar dificil pe aici. Marcajele sunt în partea aia. Mamă, ce înseamnă să nu fii atent după marcaje. Te aventurezi prin zone dificile și periculoase, când poteca e foarte frumoasă și ușoară. Băi, fiți atenți la marcaje. Cât de bună poate să fie apa de izvor. Trebuie să profităm cât încă mai avem râuri. Au început să dispară și la noi și ape și munți. Alte țări și-ar dori să aibă râuri curate și munți frumoși cum avem noi. Am ajuns la marginea superioară a pădurii. Acum o să începem să urcăm pe firul văii prin partea mai stâncoasă. Deja încep să se deschidă peisaje foarte tari. Și mai de sus o să putem privi și în urmă. Momentan e impresionant cum te simți așa înconjurat de stânci și de munți. Foarte tare. Trebuie trecut cu grijă pe aici. Nu vă lăsați capturați de peisaj atât de tare încât să nu fiți atenți la traseu unde puneți piciorul. Aici aprind foarte bine bocancii cu aderență sporită. N-aș vrea să fiu cu alt fel de încălțări decât cu bocanci pe munte. De curiozitate m-am uitat în Bușteni cât e prețul la telecabină. 35 de lei pentru adulți, o urcare,
sau o coborâre. E o variantă pentru cei care nu pot să urce singuri, dar pentru noi varianta pe propriile picioare e cea mai sănătoasă și cea mai interesantă. Și profităm de ea din plin. De acum putem să vedem continuarea traseului pe firul văii, în spate acolo. Bine, poteca face serpentine, nu urcă așa, chiar așa abrupt. Sunt ceva zone cu cabluri ajutătoare și în capăt ajungem la cabana Caraiman și dacă o să avem timp, încercăm să ajungem și la crucea Caraiman, pe care toată lumea o știe, că se vede de jos din Bușteni. Frumos, tare frumos. Ce interesant, pe o parte aici ai flori frumoase și pe o parte urzici. Ce drăgălași! De-aia sunt buni pantalonii lungi pe trasee din astea înghesuite. După cum vedeți, urmează o porțiune un pic mai dificilă, e nevoie de cățărare pe stâncă, sunt niște lanțuri ajutătoare. Pentru porțiuni de genul ăsta mai ales, e nevoie de niște încălțări potrivite, să ai aderență bună, să ai susținere la gleznă, să-ți protejeze glezna. Așa că las deoparte bocancii și vom învăța de la cei mai mulți oameni care vin pe aici, și anume cei care vin în șlapi. Vom încerca să vedem această metodă unică de a urca pe munte. Nu este o glumă, chiar vin oameni astfel încălțați pe astfel de trasee și chiar sunt curios ce nu știu eu față de ei legat de aceste încălțări magice. Probabil sunt foarte aderente. Acum observați, dacă din greșeală mi-ating glezna de stâncă, e ca o mângâiere delicată. Ce să mai... Ia să vedem. Trebuie să recunosc, mă simt foarte în siguranță. Uei! Numai puțin. Mi-a căzut bocancul. Da, este o soluție nemaipomenită pentru a urca pe munte. Cei care folosesc astfel de încălțări, sigur, știu un secret despre mersul pe munte. Frumos. Hai acum să vedem cum se face de adevărat. Bețele puteau fi strânse și puse pe rucsac, dar mă descurc și așa. Nu se compară senzația pe care o ai când ești cu bocanci în picioare. Te lipești de traseu, îți oferă o încredere foarte plăcută. Cu atenție se trece destul de bine și chiar foarte interesant pe astfel de porțiuni, unde simți că îți solicită traseul și mâinile și alte părți ale corpului, nu doar picioarele. Așa. Și niște floricele mov. Cât de frumos! Tare frumoasă, Am văzut ceva. Urmele unui animal deloc pe cale de dispariție. Wow!
urme de Porcus turisticus. Este o specie din ce în ce mai des întâlnită pe potecile din munții noștri, cu atât mai mult în Bucegi. E incredibil! Uitați ce exemplar frumos, foarte mare, pentru că acest animal bea cu măsură. Așa, pentru astfel de urme incredibile, există jos în localități amenajate muzee în aer liber, sunt de obicei de culoare portocalie sau galbenă, așezate pe stâlpi. Acolo putem duce și acest frumos exemplar. Poate o să primim în schimb recunoștința oamenilor care merg pe munte și știu să nu-și abandoneze sticlele goale pe potecă. Aici avem și trepte cimentate, dar scara rulantă, nu? Nimic, așa facem mișcare, să simțim un pic ce înseamnă să mergi pe munte. Cabluri sănătoase aici. Wow! Cât de tare e! De câte ori am fost în Bucegi și nu m-am săturat. Sunt atât de frumoși munții ăștia. Niște munți geniali. Aproape am ajuns la cabana Caraiman, se vede acolo sus. Foarte frumos urcușul până aici, chiar dacă ne-a obosit. Dar merită din plin. Asta e Valea Jepilor, pe care am urcat adineauri. Am avut ceva de urcat, am făcut până sus la Caraiman în jur de 5 ore, dar noi am mers cu multe opriri pentru a face filmul. În mod normal se fac cam 3-4 ore, dar acum suntem într-un loc absolut incredibil. Dincolo de localitate, de Poiana Țapului, se văd munții Baiului, crestele acelea golașe cu iarbă. Mai în spate, de munții Baiului, se vede și vârful Ciucaș, pentru că avem noroc de o zi senină, acolo unde e norul acela alb. De la cabana Caraiman o să facem dreapta pe traseul marcat cu punct albastru spre Crucea Caraiman, pe brâna Caraimanului. Brâna este potecuța aceea care se intuiește sub pereții de stâncă. E o potecuță, deși nu ai crede că poate să meargă un om pe acolo. Pare destul de abrupt și chiar este, traseul nu e chiar așa accesibil. Trebuie mers cu grijă, dar de la Cruce se aud oameni pe potecă. Mai sunt și alții în Bucegi. De la Cruce sper să avem parte de peisaje frumoase așa cum ne dorim.
Acolo este poteca marcată, care vine de la Babele, de pe vârful Caraiman. Și în partea cealaltă, surprize, avem masivul Coștila. O zonă foarte stâncoasă și incredibil de frumoasă și spectaculoasă. Aici este Valea Albă, una din văile sălbatice și spectaculoase ale Bucegilor. Iar spre partea dreaptă avem peretele Văii Albe, unde sunt și trasee de alpinism, între care celebra Fisura Albastră, unul din cele mai lungi și dificile trasee de cățărat de la noi din țară. În partea dreaptă avem masivul Postăvaru. Dincolo de el, spre dreapta, masivul Piatra Mare, cu vârful Golaș. Poate o să reușim să filmăm și acolo, într-o ediție viitoare. De acolo din vale am venit noi, din orașul Bușteni. A fost un traseu tare frumos. Observați că am zis întâi frumos și pe urmă obositor, pentru că oboseala trece, dar frumusețea îți rămâne în interior. În ciuda gunoaielor pe care le mai întâlnești pe potecile Bucegilor, pentru că, așa cum am spus, trec tot felul de oameni pe aici, acești munți și-au păstrat frumusețea și asta a fost doar o mică parte din ei. Zona e foarte mare și foarte frumoasă. Poate în viitor o să revenim pe potecile lor. Am ajuns aici, la Crucea Eroilor, după circa 6 ore din Bușteni. În mod normal se face un pic mai puțin, dar mă întrebam ce înseamnă Crucea Eroilor, cine au fost eroii ăștia, ce-au fi fost cu ei, cine or fi oamenii ăștia care cândva au luptat să apere frumusețile pe care le vedem acum și care încet încep și se distrug. Nu știu dacă printre noi mai există astfel de oameni, dar ar fi cazul să ne punem și noi problema protejării acestor locuri. Pentru că dacă doar se fură și se distruge, în viitor copiii noștri nu vor mai avea parte de așa ceva. Și e tare păcat. Eu sunt Ioan Stoienică și vă aștept și la o ediție următoare a emisiunii noastre de la TVS, pe poteci spre inima ta.